Hai să fie foarte special din partea mea, Angelo Talent. Foarte special pentru Răzvan Mare Valoare și pentru toți dușmanii lui, omul care stă bine pe picioare. Stați dușmanilor cu minți că numele meu e scris. E scris numai pentru voi, să nu vă mai dați mardoi. Chiar de sus la închisoare știți că am putere mare. E greu să vă luați cu mine și tale și șmecherie. Unul la 1.000.000 cu stofă de campion, cu valoare și putere din orice punct de vedere. Ce credeau dușmanii mei că o să fie cum vor ei? Chiar dacă sunt arestat, tot eu vă dau și mandat. Am grade de general și vă scol la interval. Dacă dau drumul la brațe, știți și voi că n-am rival. Unul la 1.000.000 cu stofă de campion, cu valoare și putere din orice punct de vedere. Unul la 1.000.000 cu stofă de campion, cu valoare și putere din orice punct de vedere.